Dragilor, bine v-am regăsit la o nouă ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Anunțăm un eveniment data de 24 octombrie, duminică, între orele 15-19, o conferință online susținută de Donald Kalshed, un autor Herald, de altfel, prezent în portofoliul editurii Herald, cu două titluri foarte importante, Lumea interioară a traumei și Trauma și sufletul. Astăzi este alături de noi Iulia Feordeanu, analist junghian, psihoterapeut, și vorbim atât despre cele două titluri pomenite puțin mai devreme, titluri pe care le găsiți pe site-ul editurii Herald, dar și despre personalitatea acestui invitat de marcă, am putea spune, este vorba de doctorul Donald Kalshed. Iulia, cine este până la urmă Donald Kalshed și de ce crezi că este important pentru specialiștii din psihoterapie, dar și pentru publicul larg, să cunoască teoria sa despre traumă? Mulțumesc pentru întrebare. Donald Kalshed este un analist junghian care practică în Statele Unite, încă practică, și care, ca urmare a experienței lui în cabinetul personal și în programele de formare cu psihoterapeuți care se formau să ajungă analiști junghieni, a dezvoltat această teorie asupra sistemelor de protecție care intervin în psihic, sisteme de protecție arhetipale care intervin în psihicul copiilor care suferă de traume timpurii. El a elaborat pe baza teoriilor psihanalitice care deja existau asupra traumei, o teorie personală, această teorie despre sistemul psihic de auto-îngrijire, self-care system, care este un sistem arhetipal, așa este definit de Kalshed. Și ce este foarte interesant, din punctul meu de vedere, în personalitatea lui Kalshed, este că este extrem de abordabil. Cumva prejudecățile noastre sau proiecțiile noastre despre autorii celebri, despre figuri marcante, personalități din domeniul nostru, mă rog, din domeniul psihoterapiei, ne fac să ne imaginăm că acești oameni sunt niște giganți sau, mă rog, foarte greu de te ajuns la ei. Iar teoria lui, pentru foarte mulți, pentru nenumărați practicieni, a deschis niște uși și niște modalități de a înțelege mai bine de ce este atât de dificil să lucrăm în terapie cu persoane traumatizate sau de ce ne este atât de dificil să ne vindecăm dacă am fost supuși unor experiențe pe care nu le-am putut procesa de-a lungul vieții noastre, experiențe traumatice. Aș vrea să povestesc puțin despre întâlnirea mea cu Donald Kalshed, pentru că am avut ocazia să-l întâlnesc personal de mai multe ori. Prima lui carte pe care și Herald a tradus-o, de fapt ambele cărți sunt traduse la Herald, dar prima lui carte chiar a fost o senzație în lumea psihanalitică și în lumea analizei junghiene și a apărut nu foarte de mult, în 2006. Eu am aflat despre această carte, The Inner World of Trauma, Lumea interioară a traumei, tradusă, de la supervizorul meu din Statele Unite, cam prin 2011. Am comandat cartea și am citit-o pe nerăsuflate și mi s-a părut, puține cărți au avut așa un impact asupra mea, deși sunt o cititoare pasionată. Mi s-a părut că el înțelege absolut tot, că, wow, deci ar fi extraordinar dacă aș putea să lucrez în terapie cu acest om, dar sigur nu o să se poată, pentru că n-am cum să ajung eu la în state și era tot, părea foarte complicat. Dar am avut șansa să
Particip la o conferință iungiană în 2012 în Grecia, unde printre invitați a participat și Donna Kalshed. Și m-am dus la această conferință special ca să-l întâlnesc. Și m-am dus cu aceste prejudecăți, cumva, că este o somitate și că poate o să reușesc să vorbesc cu el sau nu. Și de la început, înainte chiar de deschiderea conferinței, m-am dus și am spus că am venit special să-l cunosc. Și am avut o discuție foarte plăcută, de la om la om, de la inimă la inimă, din prima, ca și cum ne-am fi cunoscut de când lumea. Și aceasta cred că este o trăsătură importantă care transpare și prin paginile cărților lui. Este extrem de cald și partea asta de înțelegere și de compasiune este foarte dezvoltată în cazul lui. Și este un motiv pentru care noi, psihoterapeuții sau noi, clienții de psihoterapie, ar trebui să citim cărțile lui, pentru că, dincolo de explicațiile raționale, simți această căldură și această conținere. Te simți înțeles. Scuze, chiar... Faptul... Da, zi. Chiar asta vreau să te întreb, parțial ai răspuns, vreau să te întreb apropo de cele două cărți menționate puțin mai devreme, cărțile lui Donald Kalshed din portofoliul editurii Herald, Lumea interioară a traumei și Trauma și sufletul, cui i le-ai recomanda? Pentru cine sunt? Dacă sunt doar pentru specialiști, pentru psihoterapeuți, dacă sunt și pentru publicul larg, dacă are... Apropo de căldură, de empatie, dacă are și un stil de a scrie accesibil publicului larg. Cărțile, o să spun viziunea mea asupra lor. Nu garantez că este universal valabilă, dar așa cum le-am primit eu și cum le-am citit, cumva eu le văd ca pe volumul 1 și volumul 2. Despre cumva una, lumea interioară a traumei se adresează publicului larg și specialiștilor deopotrivă și conține în cele trei părți o primă parte cu explicarea acestei teorii pe care aș vrea să o reiau până la finalul discuției noastre ca să spun cumva ce e atât de grozav în teoria lui Kalshed. Apoi partea a doua în care sunt prezentate și celelalte teorii psihanalitice în care diversi psihanaliști au încercat să explice ce se întâmplă în psihic și ce instanțe cumva interioare preiau controlul asupra lumii interioare în cazurile de traumă. Și sunt multe asemănări, bineînțeles, cu teoria lui Kalshed. Și a treia parte în care sunt explicate cumva simbolic teoria lui prin niște baze. Deci cumva în această primă carte el se adresează unui public foarte larg și limbajul este extrem de accesibil pentru oameni interesați de cunoașterea personală și de vindecare și cred eu că este o carte pe bază pe care ar trebui să o citească toți profesioniștii care lucrează cu oameni, nu doar în psihologie, psihoterapie, psihiatrie, ci și cred că medici sau personal din educație ar putea să înțeleagă mai multe despre dificultățile celor cu care se întâlnesc în practica lor citind această carte. Următoarea carte, Trauma și sufletul, aprofundează subiectele din prima parte și este mai mult orientată spre un public mai educat din punct de vedere psihanalitic, mai degrabă specialiștilor din psihanaliză și analiză jungiană, pentru că vorbește și despre Jung, vorbește mult despre arhetipuri, reia ideile din prima carte, dar mult mai documentat din punct de vedere jungian. Și este o carte în același timp cu un aer de
poezie și de misticism pe alocuri. E mai greu de procesat de publicul neinițiat, dar nu este o carte imposibil de parcurs. Eu le-aș recomanda în această ordine. Întâi baza, lumea interioară a traumei și pentru cine se îndrăgostește de acest autor și de acest mod de a privi situația psihologică în cazul traumei, sigur că recomand continuarea cu Trauma și sufletul, care este într-adevăr, cred, una dintre cele mai elaborate sau poate cea mai elaborată carte despre traumă pe care am citit-o eu, din perspectiva arhetipală, din perspectiva psihicului ca fenomen. Sigur că sunt cărți despre traumă care sunt foarte elaborate din punct de vedere neurobiologic și cred că ele se completează, adică cumva nu se contrazic una pe cealaltă. Societatea Română de Analiză Jungiană, în parteneriat media cu editura Herald, organizează o conferință de 4 ore, așa cum spuneam la începutul discuției noastre, duminică 24 octombrie, între orele 15-19, o conferință cu Donald Kalshed, în care acesta va vorbi despre afectarea capacității de a simți în cazurile de traumă. Ce ne poți spune despre acest eveniment, la care, iată, îi invităm pe toți doritorii, atât cei care sunt specialiști, psihoterapeuți, analiști jungieni, psihanaliști, dar și pentru publicul larg, mai ales mă refer la cel care este obișnuit, să spunem, poate și cu cărțile lui Donald Kalshed, cu teoria lui, dar care sunt interesați de ceea ce înseamnă, vor să știe mai multe despre ce înseamnă de fapt trauma și care sunt rădăcinile traumei. Ne bucurăm foarte mult că putem să-l avem pentru publicul din România invitat pe Donald Kalshed și într-un fel este unul dintre beneficiile situației actuale este că putem beneficia de astfel de conferințe online, pentru că fizic ar fi fost mult mai dificil să-l avem aici, fiind foarte solicitat. Iar această conferință, sigur că ni-l va aduce mai aproape atât pe omul, pe terapeutul, pe analistul Donald Kalshed, dar și viziunea lui, despre care v-am spus la început că m-a liniștit foarte mult și m-a convins, asupra traumei. Despre ce viziune este vorba? Și aici cred că este important, pentru că nu am mai găsit atât de explicit prezentat. Ce se întâmplă în cazul traumei este unul dintre lucrurile care se întâmplă, este că, potrivit teoriei lui Kalshed, propriul nostru psihic, prin mecanismele lui de protecție, activează această instanță interioară, sistemul de autoîngrijire, sistemul psihic de autoîngrijire, care, în încercarea de a proteja de anihilare acel miez autentic și inocent al personalității noastre, devine în același timp un gardian al părții noastre celei mai autentice, nemai permițând exteriorului să interacționeze cu această zonă, cumva. Și acest mecanism defensiv, până la urmă, se transformă într-un tiran, în cele din urmă, în multe dintre cazurile, și împiedică contactul autentic cu lumea exterioară. Cumva devine o zonă din psihic care mereu spune, nu e bine ce se întâmplă, n-ai încredere în nu știu ce situație sau nu știu ce persoană, că sigur o să-ți facă rău. Și nu permite acestui copil, să zicem, interior, deși nu e foarte corect spus, acestei zone extrem de pure și de încărcate din punct de vedere energetic, să se transforme și să evolueze. Deci, practic, este ca un arest la domiciliu care se întâmplă în interiorul psihicului și partea care ne reprezintă cel mai mult personalitatea, cine suntem noi, rămâne
separată de tot restul vieții psihice și singură și nedezvoltată. Ceea ce ne creează, adică noi putem fi în această situație interioară și alte aspecte ale personalității noastre se dezvoltă și creează o anumită aparență a unei personalități cât de cât închegate și funcționale, dar partea cea mai... Această capacitate de a simți, această capacitate de a iubi, capacitatea de a intra în relații, de a fi flexibil, de a interacționa și de a te transforma, nu intră în experiențele noastre psihologice. Din cauza acestor protecții exagerate, care sigur, în prima fază, atunci când se activează, au un rol salvator, dar pe parcursul vieții devin dezadaptative și chiar destructive cumva. Să luăm un exemplu, o persoană care a fost traumatizată în copilăria timpurie, nu mai are încredere în relații, să zicem, și nu poate forma relații de prietenie, de cuplu, bazată pe încredere. Pentru că acest sistem mereu intervine și optește, să zicem, în ureche persoane, nu trebuie să ai încredere, uite ce a făcut și elaborează tot felul de teorii mai mult sau mai puțin paranoide, prin care această zonă vulnerabilă este convinsă că nu merită să ai încredere. Și de ce ne interesează atât de mult și ca pacienți și ca terapeuți? Pentru că de multe ori, dacă nu cunoaștem aceste aspecte, mai ales ca terapeuți, dar și ca pacienți, e bine să înțelegem ce ne se întâmplă. Intrăm în relații de terapie, nu mai vorbesc de celelalte tipuri de relații. Și acest sistem defensiv, acest sistem de autoprotecție face tot posibilul să submineze procesul de vindecare. Pentru că nu are încredere, el își dorește să protejeze această zonă inocentă. Nu are încredere că celălalt nu îl va răni. Și e foarte, foarte important ca practicieni să știm cum să ne orientăm și cum să abordăm persoana din fața noastră cu istoria ei de traumă fără să instigăm aceste mecanisme defensive care de multe ori pot să conducă persoana să iasă din terapie sau să nu aibă încredere în relația terapeutică. Și atunci, dacă încrederea în relații este distrusă, și posibilitatea de vindecare sau de transformare este redus aproape la zero. Iar în timpul acestei conferințe, Donald Kalshed va vorbi și despre aceste mecanisme mult mai pe larg, pe timp de 4 ore, și despre situații reale din practica de cabinet în care aceste mecanisme s-au activat. Și va da foarte multe exemple care cred eu că vor fi relevante pentru foarte mulți practicieni, dar și pentru publicul larg care are nevoie să înțeleagă mai bine propriile mecanisme de apărare și cum aceste mecanisme de multe ori ne țin departe exact de acele relații sau de acele situații de care avem nevoie ca să ne transformăm și ca să ne vindecăm. Exact cum mai discutam noi în alte rânduri, așa aș spune intuitiv, o spun intuitiv. Până la urmă, cred că suntem victimele, dar pun victimele cu niște ghilimele, așa? Fiecare înțelege ce crede. Suntem victimele sau suntem tributarii relațiilor noastre și a tiparelor relaționale pe care noi le-am avut cu părinții noștri. Pentru că exact cum spuneai tu puțin mai devreme, atâta timp cât părinții noștri în copilărie ne-au insuflat anumite aspecte, să spunem, negative, nu ești suficient de bun, celălalt este mai bun decât tine, ești mai slab, nu faci performanță, de ce ăla poate și tu nu poți, critică, etichetări, judecăți și așa mai departe, de acolo n-are cum să iasă o persoană extrem de încrezătoare în sine și de echilibrată. Da? În momentul în care avem parte de părinți empatici, receptivi la nevoile noastre psihoemoționale, lucrurile cred că se schimbă. Învățăm, de fapt, un limbaj al încrederii.
Da? Părintele ne ajută ca noi să avem încredere în propriile noastre forțe. Și atunci, bineînțeles că noi, având încredere, vom dezvolta până la urmă și relații atât profesionale, cât și relații de cuplu sănătoase. Sigur. Problema este că foarte multe din generațiile din înaintea noastră și chiar și generația noastră nu au avut parte de asemenea părinți empatici care să aibă grijă și să-și protejeze copiii suficient încât să nu treacă prin situații traumatice sau să nu treacă prin situații traumatice prea devreme măcar, înainte ca anumite mecanisme de reziliență să se fi dezvoltat. Și părinții care au fost traumatizați timpuriu, de cele mai multe ori repetă aceleași pattern-uri în familia lor și rezultă alți copii, alte generații de copii traumatizați care, pentru care este nevoie ca aceste mecanisme de protecție descrise de Kalshet să se activeze și mecanismele astea, sigur, salvează viața dintr-un punct de vedere, dar previn orice fel de relații în care zona vulnerabilă să se deschidă și să se poată vindeca sau transforma sau să poată să redobândească încrederea și așa mai departe. Și atunci lucrurile se tot perpetuează din generație în generație până când apar, sigur, ca acum, persoane interesate să explice ce se întâmplă, cum sunt aceste cărți și acești specialiști și alți oameni dornici să preia înțelegerea dinspre cărțile și practicienii aceștia și să o experimenteze în propria terapie și apoi să-i susțină și pe alții să se deschidă treptat. Dar este foarte, foarte important să înțelegem că această deschidere din partea unei persoane care a fost traumatizată se întâmplă într-un ritm foarte, foarte lent, astfel încât aceste apărări, aceste mecanisme defensive să nu intervină și să retraumatizeze persoana. Pentru că asta se întâmplă, de fapt, și putem citi foarte clar sau putem asculta cum se întâmplă această retraumatizare dinspre interiorul nostru, adică din interior această zonă ne atacă când se simte în pericol. Putem afla mai multe la această conferință și, bineînțeles, din cărți, din cărțile lui Kalshet și din cărțile similare despre traumă. Dar o teorie așa ca a lui nu a fost încă formulată până acum, ci este ceva original în această explicație arhetipală despre mecanismele defensive în cazul traumei. Iată, dragii noștri, am vorbit despre personalitatea lui Donald Kalshet, conferința despre care vă pomenea puțin mai devreme Iulia Fiordeanu, 24 octombrie, duminică, timp de 4 ore, între orele 15-19, conferința online susținută de Donald Kalshet. Bineînțeles, noi vă recomandăm și cărțile scrise de Donald Kalshet, publicate în portofoliul editurii Herald, le puteți găsi pe site-ul editurii. Este vorba despre lumea interioară a traumei și cartea Trauma și Sufletul. A fost alături de noi Iulia Fiordeanu, psihoterapeut, analist jungian, care îi mulțumim foarte mult. Noi ne dăm întâlnire la o nouă ediție a rubricii Cărți deschise pentru minți deschise. Până atunci să aveți o zi frumoasă și lectură plăcută. La revedere, numai bine!